Frumoasele mele fecioare, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna iulie, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în fecioară. Sper să nu se audă foarte mare gălăgie, la noi bate vântul, e un pic mai răcoare și, bineînțeles, profităm să stăm cu geamul deschis și sper să nu deranjeze foarte tare. Începem, primele 3 mesaje pentru voi, ok, a sărit unul, luăm, avem semnale. Ia uite, un semnal aici, a vrut să iasă și să ne spună că vor veni semnale către tine în această perioadă. Respect, ok, și a oferi. La capătul cărților semțuri ascunse, ca și cum în interiorul tău încă se întâmplă, nu știu, sau încă simți așa o durere, o dramă, încă există o suferință, pentru unii dintre voi cel puțin, încă plânge după ceva. Ori ceva ce ai pierdut, ori după cineva care te-a părăsit, ori după cineva care nu mai este în viața ta, ori după cineva care te face să suferi, ca și cum cineva te menține în continuu într-o suferință, da? Aici se spune, urmărește semnalele. Ai nevoie de un pic de respect de sine, dacă tu încă ești în această stare, ca și cum, ok, ce-ar fi să începi să îți dai un pic de alinare, un pic de respect, adică e ca și cum cât de mult rău vrei să-ți mai faci rămânând în această stare. Oferă-ți un pic de iubire. A suferi atât sau a sta atât de mult sau a permite cuiva să te mențină într-o stare atât de joasă, de umilință, de, nu știu, habar n-am, ce simți, tu știi ce simți aici, tu știi ce e în sufletul tău. Înseamnă nerespect de sine, nu sună corect în românește, însă mă înțelegi ce vreau să zic, da? Ți se spune să vezi semnalele care vin de la această persoană sau care vin de la viață și îți spun, ridică-te odată. Da? Urmărește toate semnalele care vin către tine, care îți arată că de fapt tu nu-ți mai oferi niciun fel de respect sau tu nu te mai respecti pe tine. E vorba despre a urmări semnalele. Persoane care îți spun în față, măi fecioară, vezi că prea mult te umilești, măi fecioară, vezi că prea mult accepți din partea respectivei persoane, măi fecioară, vezi că de prea mult timp stai în această stare de doliu și de plâns și de jale, ieși de acolo, da? Poate sunt multe persoane care îți spun lucrul ăsta. Sau, pur și simplu, îmi vine să spun, poate unii dintre voi vedeți de foarte multe ori semnul stopului, ăla pe care îl vedem pe străzi. Pentru că aici avem o palmă, care vrea să te facă să vezi că trebuie să te oprești. Să te oprești din ce? Din această suferință, din această stare. Da? Adică să ieși de acolo. Și de aia am simțit că poate de foarte multe ori, mulți dintre voi vedeți repetitiv, constant cuvântul stop. Nu neapărat doar pentru că vezi, Doamne, mergeți pe stradă, bineînțeles că e plin orașul de semnale de stop, însă de ce doar alea vi se vă atrag atenția? De ce? E ca și cum trebuie să pui stop la ceva. Trebuie să vezi că nu mai poți rămâne acolo la infinit. Trebuie să vezi că trebuie să pui piciorul în prag persoanei care te face să te simți așa, un nimeni cumva. Da. A oferi mai mult decât trebuie nu este respect de sine. Îmi vine un mesaj pentru mai mult decât merită cealaltă persoană. A oferi mai mult decât merită cealaltă persoană sau, mă rog, cealaltă persoană însemnând oricine, nu neapărat vorbim aici despre iubire, ca să ne înțelegem, da? A oferi mai mult decât merită altcineva înseamnă lipsă de respect față de tine și suferință în ceea ce te privește.
Așadar, fii atent la semnale și vezi cine merită generozitatea ta, cine merită respectul tău, da. Da, hai să vedem mai departe alte mesaje pentru voi. Opt de cupe. Dacă viața ta e stagnantă, spune așa, sau plictisitoare, explorează un peisaj nou. Optul de cupe, cartea plecării în tarotul clasic, este cartea plictiselii a rutinei. Dacă ceva nu-ți mai convine în momentul de față în viața ta, nu-ți rămâne altceva decât să pleci. Nu-ți rămâne altceva decât să explorezi noi teritorii. Asta ni se spune. Temperanța. Renunță la limitările autoimpuse. A ieșit și la leu. Nu știu dacă ai de-a face cu un leu. Poate unii dintre voi da. Și judecata. Toate semnalele spun că ești exact acolo unde trebuie să fii. Foarte tare mesajul. Foarte interesant. Hai să vedem. La capătul cărților avem 10 de monede. A avea totul este diferit pentru fiecare dintre noi. Ce înseamnă pentru tine abundență sau ce înseamnă pentru tine împlinire? Ce înseamnă pentru tine am tot ce-mi trebuie în viața asta? Aici am o persoană care stă pe scările casei, pe prispa casei acolo, și are casa, scările pline de pisici. Se simte singură, are față de posomorâtă persoana asta. Ca și cum nu se simte împlinită. Că n-are decât 10 pisici acolo lângă ea. N-are pe nimeni altcineva. Tu accepti să stai lângă o persoană care îți face rău, de exemplu, sau să te înconjori de persoane care te umilesc sau care te fac să te simți, să te fac să suferi, crezând că sunt prieteni sau că sunt persoane bune, de exemplu, și ignori toate semnalele care vin către tine. Nu te simți bine în această comunitate sau atmosferă în care ești sau lângă această persoană lângă care ești. Însă ai niște limite autoimpuse despre care vorbeam, cu temperanța, care ți se spune să le depășești. Limitele tale sunt frica de singurătate. Crezi că această comunitate, această persoană care te face să suferi, este persoana care îți oferă tot, însă tu ești neîmplinit, nesatisfăcut, plictisit, suferi. Toate semnalele spun că ești în locul unde trebuie să fii. De ce treci prin ceea ce treci în momentul de față? Ce ai de învățat? Știi ce ai de învățat? Respectul de sine și a ști cui să-i dai. A ști cu cine să fii generos. Trebuie să vezi, să selectezi persoanele cu care tu poți să fii generos și cu care nu. E vorba despre o suferință prin care tu treci pentru că n-ai învățat. Toată viața ta n-ai învățat și poate acum e momentul să începi să înveți într-adevăr că nu toate persoanele merită generozitatea ta și că trebuie să începi să te respecti pe tine. Când cineva te face să te simți prost, când cineva te umilește sau când cineva te rănește într-atât încât să ajungi în această stare în care pare că persoana asta nu mai ridică capul de acolo, da? Ca și cum te-a
băga sub 10 metri sub pământ. Atât de tare te-a durut ce ți-a spus sau ce ți-a făcut. Acea persoană nu merită să o ai în viața ta. Nu pot să spun altceva. Nu, acea persoană nu merită să te aibă în viața lui, pardon. Da? În viața ei. Și dacă judecata ne spune că toate semnalele te duc acolo, pardon, te duc în locul în care trebuie să fii, spune că ești acolo, ești exact acolo unde trebuie să fii ca să-ți înveți o altă lecție. Poate nu e prima oară când treci prin chestia asta. Însă poate frica ta de singurătate sau vezi, Doamne, ce știu, alte chestii te împiedică să spui stop, nu te mai vreau în viața mea pentru că nu mă respecti, nu mă iubești, tu nu oferi nimic în schimb decât suferință, da? Nu poți să ai totul ca și cum, 10 lăsate de monede. A avea totul e diferit pentru fiecare dintre noi. De ce nu te mulțumești cu a nu mai suferi, cu a nu te mai lăsa umilit, călcat în picioare? Pentru unii dintre voi despre asta, dragii mei. Și e ca și cum pare că viața ta stă pe loc aici cu 8 osa de cupe. Da? Dacă viața ta e stagnantă sau plictisitoare sau dureroasă, explorează un peisaj nou. Pleacă de acolo. Caută, nu știu, caută să-ți depășești fricile care te mențin în această situație, relație, comunitate și așa mai departe. Hai să vedem îngerii iubirii. Ocupă-te de problemele tale de familie, romantism, sigur este ea, această persoană. Poți să iubești fără frică. Foarte interesant. Acum, dacă vorbim despre frica, că vezi, Doamne, aici hai să punem într-un context. Dacă vorbim despre cei care aveți o relație și suferința pe care o aveți, o trăiți în relație, pentru că partenerul este cel care nu vă respectă, sau, mă rog, aici se poate citi viceversa când vorbim despre relații, da? Poate tu ești cel care îl face să sufere pe celălalt, nu știu, nu contează. Ideea e că se poate citi viceversa când vorbim despre cupluri. Ți se spune să te ocupi de problemele tale de familie, adică problemele pe care le aveți în relația voastră. Ești lângă persoana potrivită pentru tine. Ești exact acolo unde trebuie să fii, ți se spune. Da? Însă, ce se întâmplă este că probabil tu nu ai pus niciun fel de limite acestei persoane, ai lăsat-o așa să stea, nu știu, să facă sau să te trateze cumva cum a vrut. Și tu ai acceptat fără să pui niciun fel de limită. Da. Nu i-ai impus respect acestei persoane, nu i-ai tăiat macarona când trebuia, ai lăsat-o cumva așa să facă ce a vrut în relație. Și aici e vorba despre, pune mâna și ocupă-te de lucrul ăsta. Nu neapărat că trebuie să-ți impui respectul cu pumnul masă, nu e despre asta, e vorba despre ca celălalt să simtă modul în care te face să te simți tu. Da. Poți să iubești fără frică această persoană? Da. Mie îmi lasă impresia că aici vorbim despre o persoană cu adevărat de încredere, adică e ca și cum, da, Doamne, între voi a existat de la început, poate că o atracție sau sentimente autentice, sincere, da, pentru că avem aici cuvântul romantism și spune sentimentele tale sunt autentice și demne, da, de a fi trăite sau merită să fie trăite. Poți să iubești fără frică. Deschideți inima pentru a da și a primi energia cea mai elevată dintre toate. Toate aceste mesaje vorbesc despre partenerul pe care îl ai este cel potrivit pentru tine, dacă vrei, da? Însă trebuie să vă ocupați de aceste probleme
în care există lipsă de respect și lipsa reciprocității, vine să spun, da? Sau poate există plictiseală, rutină prea multă, aici trebuie făcute niște schimbări în ceea ce privește relația voastră. Nu e vorba despre despărțire aici, nu e vorba despre a pleca, este vorba despre a vă ocupa într-adevăr de problemele care vă aduce suferință în viața de cuplu și a face schimbări. A face schimbări E vorba de un soi de trezeală. Judecata vine cu trezire întotdeauna, da? Și aici toate semnalele spun sau semnele spun că ești exact unde trebuie să fii. Doar că trebuie făcute modificări la nivel de suferință asta. Ce se întâmplă de vă faceți rău unul altuia sau de ce accepti să ți se facă rău sau de ce, nu știu, de ce faci rău celuilalt în cazul în care vorbim despre tine. Pentru cei singuri, poate unii dintre voi vă este foarte frică să vă mai apropiați emoțional de cineva cu care să începeți o relație. Poate v-ați complicat în ultima perioadă doar să stați așa, să plângeți după trecut, după vai ce relații urât am avut, s-a terminat urât sau nu știu ce relații urâte am avut, de ce nu. Însă aici vorba despre ok. Ce-ți transmite ție viața în legătură cu iubirea? Ce-ți spune viața? Pentru că tu primești aici semnale. Poate semnale din partea altor persoane care se simt atrași de tine, da? Atrase. Poate viața îți spune, ajunge cu statul la în starea asta în care zici, nu o să găsesc niciodată pe nimeni și nu știu, alte gânduri negative sau nu mai îmi trebuie în viața mea pe nimeni. Ce semnale îți dă viața în legătură cu tine? Cât de mult te gândești la tine? Poate ești foarte tânăr, poate ai, nu știu, 40 de ani, 50 de ani. 40 de ani, 50 de ani înseamnă foarte tânăr, dragii mei. De la 40 de ani încolo începe din nou viața. Ce facem? Dacă am ajuns la vârsta de 40 de ani, să zicem, da? Vorbim așa, la nivel global. Ajung persoanele la vârsta de 40 de ani, sunt la jumătatea vieții. În ziua de astăzi, ciclul vieții a unei persoane, în medie, este de 80-85 de ani. La 40 de ani, ești la jumătatea vieții. Există psihologi care spun că până în 40 de ani experimentăm sau adunăm experiențe și de la 40 de ani încolo începem să trăim viața cu adevărat. Așadar, ce semnale îți dă viața asta că ai 40 de ani, de exemplu, și tu stai și plângi cu capul în pernă și zici, sau mă rog, poate nu plângi, dar zici așa, nu mai îmi trebuie, că nu există, că nu știu ce. Da? Deci aici un pic de iubire față de tine, un pic de generozitate față de tine, să zici, băi, ia stai încă, nu mai stau să mai plâng, mă duc, explorez teritorii, aici vorba despre, ok, dacă viața ta e stagnantă, plictisitoare, așa, tristă, vai de mine, nu știu cum e, pune mâna și explorează peisaje noi, du-te, cunoaște persoane noi, du-te cum se spune, dacă îți permiți, bineînțeles, explorează alte orașe, du-te un weekend într-un alt oraș, niciodată n-ai de unde să știi când poate apărea cineva în viața ta, da? Renunță la limitările autoimpuse. De ce spui întotdeauna nu? Întotdeauna primul cuvânt care ne iese, mai ales când suntem în stări de genul ăsta, este nu. Nu mai vreau, nu mai îmi trebuie, da? Când vorbim despre limite, vorbim despre o barieră, un nu, un refuz, da? Și aici temperanța spune nu. Renunță la acele limitări autoimpuse. Depășește-le. Judecata îți spune să te trezești.
Să vezi momentul în care ești. De ce încă ești așa, în acea tristețe? De ce încă spui că nu mai vrei pe nimeni în viața ta? De ce spui probabil că, păi la vârsta mea mai îmi trebuie mie? De ce? Trezește-te! Toate semnele spun că ești exact acolo unde trebuie să fii. De ce ești exact acolo unde trebuie să fii? Cum am spus mai devreme, pentru că trebuie să înveți să faci altceva, altcumva, să înveți să te trezești, da? Ocupă-te de problemele tale de familie. Viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Nu știu dacă are legătură sau relevanță pentru unii dintre voi. Ce legătură are relația pe care au avut-o părinții tăi cu ce se întâmplă în viața ta amoroasă? Poate n-ai avut un exemplu bun de iubire în casă. Nu contează. Autoeducă-te, că pentru asta ești fecioară. Fecioara se autoeducă. Sau arhetipul, cel puțin este asta. Mie vine să spun, ocupă-te de tine. Deschide-te din punctul de vedere romantic. Depășește-ți fricile că vezi, Doamne, nu o să mai poți să iubești pe nimeni sau nu o să mai găsești pe nimeni cu care să ai o relație. Depășește-ți aceste frici. Și aici mesajul cu partenerul pe care îl cauți este cineva pe care deja îl cunoști. Există cineva în viața ta? Privește semnalele. Ce semnale îți dă persoana aia? Dacă e o persoană care ție nu-ți place, e o persoană plictisitoare sau e ceva ce, nu știu, e o persoană care nu te incită în niciun fel, atunci spune omului, băi, nu-mi place de tine, asta e, next, da? Însă nu trebuie să stai așa și să ascunzi niște sentimente în care zici, îmi dă o certă siguranță, stabilitate, încredere într-un fel sau altul persoana asta, însă nu-mi place, dar nici nu vreau, nici nu pot să-i spun că nu-mi place de ea. Nu, aici nu e vorba despre a putea sau a nu putea să-i spui persoanei respective, pentru că atunci când avem de comunicat ceva, trebuie să o facem cu respect, da? În primul și în primul rând. Nu-i spun în față, băi, nu-mi place de tine. Îi spun, nu știu, îi spun într-un fel sau altul, în așa fel încât el să înțeleagă, puneți mintea la contribuție, vezi cum faci să-i spui persoanei respective sau să-i dai semnale că nu te interesează o relație romantică. Însă asta nu înseamnă că tu trebuie să rămâi închis din punct de vedere romantic. Poți să-ți permiți sau să-i dai voie acestei persoane să-ți dai voie să cunoști alte persoane. Da? Și atunci un alt semnal pe care tu îl dai acestei persoane cu care tu nu te simți confortabil să începi o relație. Da? Depinde, pentru fiecare poate să fie diferit, însă aici e vorba despre cineva pe care deja îl cunoști, este persoana pe care tu o cauți. Poate nu această persoană, însă poate e alta. Încearcă să vezi semnalele. Da. Hai să vedem alte mesaje. Aveam rechinii, că nu mi-e așa în românește. Putere și supraviețuire. Dragii mei, indiferent ce se întâmplă aici, veți supraviețui, da? Că e vorba de cei care aveți o relație, că e vorba despre orice alt eveniment care te face să suferi sau persoană, vei supraviețui. Important este ca tu să ai puterea să te ridici în picioare. Putere și supraviețuire sunt mesajele din acest card. Avem bătrâna, tristețe și femeie, o femeie în vârstă tristă. Poate unele dintre voi, mai ales dacă sunteți femei,
vorbim despre acea senzație de îmbătrânire. Poate că te simți mai bătrână decât ești. E un lucru greșit să facem asta, să gândim așa ceva. Dacă ești bărbat, poate ai de-a face cu o femeie destul de, nu știu dacă neapărat întunecată, ci tristă, apatică, cu un trecut, poate un trecut trist, de ce nu? Însă aș spune că unii dintre voi aveți sentimentul ăsta de durere, de tristețe. Îmi vine mesajul, mă simt al nimănui, nu știu de ce îmi vine mesajul așa, nu știu pentru cine e. Dar în primul și în primul rând trebuie să ne gândim logic, da? Logic, eu vorbesc despre logică când vorbesc despre fecioare. În mod logic trebuie să ne gândim că tristețea nu ne ajută să putem schimba într-un fel sau altul chipul. Nu ne ajută să ne trezim tristețea. Trebuie să învățăm să ieșim din tristețe, să schimbăm atmosfera cumva sau locația, de ce nu? Nu neapărat să te muți, însă du-te în locuri frumoase care să-ți ridice starea, da? Pentru că aici e vorba despre doar în mâinile tale stă să ieși din această stare, nu pot să spun altceva, putere și supraviețuire, tristețe. Și avem ancora, stabilitate și siguranță. E vorba despre tu ați oferit ție această, ca și cum ancorează-te în tine, îmi vine să spun. Nu trebuie să te agăți, să te ancorezi de persoana respectivă, nu trebuie să te ancorezi de nimeni și nimic, ci de tine însuși. Tu trebuie să ai respect de tine, tu trebuie să ai putere să depășești momentul ăsta sau sentimentele astea. Tu trebuie să fii cel care să se îmbărbăteze și să spună nu mai vreau să trăiesc stări de genul ăsta. Tu trebuie să-ți cauți stabilitatea și siguranța, dar în primul rând să-ți o dai ție. E o chestiune de încredere aici. Tu să fii stâlpul tău, tu să fii... Și nu vorbim despre egoism sau nu vorbim despre de asta, nu mergem pe cărări, nu e despre asta, e vorba despre putere personală. Avem porumbelul, pace și seninătate. Poate că ar trebui să te centrezi cel mai mult în această perioadă pe a-ți recupera pacea, liniștea, a te ancora. Foarte interesant. Ați recupera puterea personală. Nu pot să spun altceva. A ieși din această stare de apatie, de durere, de... nu știu. Da. Potențialul tău este infinit. Frânează ritmul și bucură-te de viață. N-aș spune că ești accelerat, ci ești trist. Frânează tristețea asta, da? Și bucură-te un pic de plăcerile vieții. Când n-ai mai făcut așa ce a vrut mușchiul tău? Ia uite aici, persoana asta. Stă pe un scaun care pare a fi un tron, da? Și s-a înconjurat aici de bunătăți. Aici avem foarte multe fructe, nu contează, bunătăți pentru fiecare dintre noi e diferit. Însă, această persoană își dă un capriciu, da? Se bucură de viață, se bucură de un moment împreună cu ea însăși. A băut un pahar de vin, a aruncat vinul sau poate l-a vărsat din greșeală, nici nu se închisează să se ducă să spele acea pată de vin de pe covor.
este indiferent, e ca și cum, nu, acum e momentul meu să mă bucur de această clipă, da? Când a fost ultima oară? Când tu te-ai pus pe un tron, când tu te-ai pus pe un piedestal, avem imaginea acestor tronuri, da? Tronuri se spune, nu? Scaune, mă rog, mă înțelegi. Avem această imagine în ambele cărți. Când a fost ultima oară când tu ți-ai dat voie să pătezi covorul, dragă fecioară care ești obsedată de curățenie? Când a fost ultima oară? Da. Și avem spinii. Acest mesaj spune să-ți împletești coroana pe care o meriți. Ce tip de coroană crezi că meriți? Aceasta de suferință, adică să stai așa și să te plângi? Meriți să te autopedepsești? Pentru că trandafirii au spine, aici avem trandafiri, da? Sau meriți să-ți împletești o coroană frumos mirositoare, proaspătă, de flori proaspete în fiecare zi, în care să transmiți celorlalți ceea ce tu meriți. Adică e ca și cum să-ți cunoști valoarea. Să-ți cunoști valoarea, să te respecti și să transmiți acest lucru. Împletește-ți coroana pe care crezi că o meriți. Eu aș spune că meriți mult mai mult decât crezi tu că meriți, însă trebuie să începi să faci un proces de respect de sine sau iubire, autostimă, numește cum vrei tu. La capătul cărților avem turnul, nu turn, ci așa este mesajul aici. Avem turnul și de desubt scrie deconectează-te și relaxează-te un pic. Așadar, vorbim despre, în primul și în primul rând, a începe să urmărești semnalele care vin către tine de la cei din jurul tău, cărora poate tu le oferi respect, timp, nu știu, ești generos cu de toate față de respectivele persoane sau respectiva persoană, nu primești înapoi același lucru și asta te întristează și poate că ar trebui să începi să te gândești și tu ce-ți faci. Așadar, privește semnalele, învață să te relaxezi, învață să pleci din locuri în care nu te mai simți în niciun fel, nu știu, simți că viața ta nu mai are niciun fel de evoluție într-un fel sau altul, da? Unde viața e stagnantă sau plictisitoare. Depășește-ți fricile, e un mare proces pe care l-am mai văzut la voi, nu e prima oară când vedem acest gen de etalare, bineînțeles. Învață din tot ceea ce ai trăit în această viață și începe să te ancorezi în tine și începe să începe să te bucuri și tu de micile plăceri ale vieții și crede în tine, Domne, începe să crezi în tine, ia-ți timp să te relaxezi, ia-ți timp să faci lucruri care să îți provoace sau să-ți ofere plăcere dacă vrei. Nu pot să zic altceva, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Da, vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!